Alo, dragii prieteni, atât suntem în fața unei noi provocări. Vom începe cariera care a ieșit la sondaj, și anume cariera cu Poli Timișoara, după ce cariera cu Rapidul a picat, s-a dus după update-ul ăla, nu a fost atent, nu știu ce am făcut, trebuia să fac un backup, ceva, n-am făcut nimic și iată că am ajuns să o iau de la cap. Îmi pare rău că era frumoasă cariera cu ăștia, dar cu Rapidul ajunsesem în Liga 1, nu aveam nici echipă rea, mergea bine, dar asta e, iată am ajuns la porțile Timișoarei și vom face carieră cu Poli Timișoara, care după mine nu e o echipă rea, dar o luăm așa ușor, încercăm să ne facem o trupă bună. Stadion, ia să vedem ce stadion. Poli Timișoara, o stea 17.000, dar în Poli Timișoara nu e în regulă, seamănă cât de cât. Nu știu ce să fac, să băgăm, să nu băgăm. Dacă îi lăsăm așa și pe Financial Takeover, ziceam să fac un micuț împrumut de 500 de milioane, dar am glumit, vă dați seama că nu făceam așa ceva. Mergem înainte cu echipa care o avem și vom transfera ce ne permite buzunarul. Nu ne aruncăm, că trebuie să păstrăm până la urmă, de asta am ales Timișoara, să ne bucurăm și de jucătorii ăștia de aici care sunt și să mergem și mai departe. Ce campionat să alegem? Turneu. Austria. Băi, e echilibrat să zic așa. Dar cred că merg pe ăsta, pe nordici, și vă spun și de ce. În ăsta clar n-am ce să fac, sunt echipe din Olanda foarte bune. În ăsta sunt, de fapt, și ăsta e bun, că sunt din Austria și nu sunt așa puternici. Uite, avem o grupă bună, zic eu. Iată, avem aici prezentarea lui Dan Alexa. Am încercat și eu să-l fac așa cât de cât să semene. Sper că și seamănă. Ia să vedem ce ne zice Mister El Presidente. Academia, ne prezintă Academia. L-avem pe Damiano Sala. Avem aici ceva bun. Roldão Barbosa. Mamă, ce bine arată, 67 la 17 ani, trăiască mă mica ta dacă tu nu acum semnezi cu noi în momentul ăsta. Bahari, 17 ani, îl mai ținem aici. Pedro Arce din Paraguay, promite și el, are 16 ani, atacant, poate să crească. 15 ani, Adam Prado, un argentinian, și Damiano Sala, nu cred că are șanse, îi dăm cu release, îl plătim degeaba. Mai departe, hai să vedem obiectivele le avem așa, domestic, să promovăm, să reușim promovarea, să facem un profit de 15 milioane de euro după două sezoane, să semnăm cu un jucător de o naționalitate diferită față de ce avem la club, aia se poate, nu este nicio problemă, să promovăm 3 jucători de 20 de ani, să semnăm de fapt, și deja am făcut cu unul, deci ne încadrăm oarecum. Avem și niște propuneri pe aici din Liga 1.
Asta văd că îi dăm cu rege mare. Și pe ăla trimitem unde? Să-l trimitem pe... Nu știu, nu mai trimitem nicăieri că n-are rost. Iată, avem transfer buget de 1 milion. Hai să facem și noi cunoștință așa cu echipa în mare parte. L-avem pe Mircea Axente, Munteanu Popovici, n-are ce căuta acolo, Ivanovici, am mai auzit de la voluntari, Rus, Cucioinac, Scutaru, Mera, Jurj, Panfile, Hidric în poartă, Radunovici, Plojnai, Croat, Mane, Codrea, Turaru, Șofran, Igne. Ăștia micii. Asta o să fie tăticul lor aici. Barbosinia. Bă, de jucat, nu știu, o să încercăm să jucăm așa. N-am ce să zic, e interesantă formula. Acum, dacă a venit Barbosa asta aici, clar avem Axente. Sincer, dacă e să jucăm în formula asta, nu avem coordonator. Oare cum se zice că l-am avea pe Mane asta, dar nu promite așa extraordinar de mult. Hai să vedem ce ar fi pe la transferuri pe aici dacă am luat din free agent ca să facem niște schimburi ce ne-ar interesa pe noi. Trebuie să luăm jucători care sunt interesanți. Uite, Colibali clar va fi interesant. Trebuie să-l cumpere cineva. Terziev la fel, este internațional bulgar. Abdullah Harse, Delev. Matias Gereiru. Asta deja e aproape să semneze cu New York, cu care salariu mare, fraierul ăsta. Setkov, Iancov. Deci pe ăsta. Prima dată ne ocupăm de liber de contract. Iată-l pe Dan Alexa. Îl primește pe Koulibaly în biroul lui. O să vedem la valoare aici ce ne dă. Îi dăm 3000. Aoleu, i-am dat, bă, dar prost sunt, bă, drept. Păi trebuie să-l și dau acum, să vedem ce valoare are. Un milion 400, pe la 1.400.000 trebuie să iau un jucător bun să mi se potrivească la schimb cu el. Și aș merge pe
Ceva interesant. Așa. De la Argeșu, ce dracu am dat, mă, 50 de aici. N-am dat bine. Am doi jucători care mă interesează de aici. Și anume, Năstăsie, să-l am de număr 10 și pe Mediop atacant. Ăla e ieftin, n-am de ce să-l dau pe Koulibaly pentru ăsta. Așa și mai am pe aici câțiva care m-ar interesa, o să-i vedeți. El trebuie să vină înapoi. Dejan Sorescu. Și Artean acolo la jumate. Prima dată o încercăm și noi cu Dejan Sorescu, că vă dați seama, e el mai scump, cum ar veni. Nu-l vrea. Probabil vrea banii mulți, pe el încercăm la Năstăsie, să vedem. Ăsta joacă și stânga și dreapta, dar asta le-au și în centru și la Argeș, și am văzut că nu prea are loc așa. Aici e jucător de liga întâi. Mie îmi place acolo la jumate, Salam. A venit asta. Ce mai avem noi pe aici de mare valoare? Hai să încercăm cu Nedelev, să vedem dacă îl combinăm și pe el. În 2 ani. Ăsta tot așa, știu că valorează mult. Îi dau 4.000. Așa. Deci a venit Nedelev. Păi Nedelev, pe cine să-l dau? Trebuie să-l dau pe ceva bun, nu pe ăștia de aici. Pe Hanca aia.
Păi cât trec pe vreo pas, sărăcie. Oarba după tine. Nu, că nu fac bine la care i-au pus. Ce mai îmi plăcea mie pe la rapid și n-am luat în bani niște. Hai tot pe Liga 1. Că vom găsi sigur pe Liga 1. Așa, la Craiova. Dacă le-au pe ăsta, să numărul 1. Asta chiar ar fi lovitură de imagine. Da, pe cât trec vremea asta, cred că era bătrânul de cărți. N-am putut, n-am făcut nimic. Bălașa, Constantin, Vlădoiu, Pap, Vătăjelu, Pegliaceli. Baia era noi, de la Creva, că n-avem. Pe la Astra găsim ceva. Gămania. Vine la noi oare? Aia cred că și are și salariu de nerăcoriști. Mai vrea 99. Da, îi dăm un 99, domn. Dar nu știu dacă ne înțelegem la bani. Cred că aici e o problemă mare. Mă gândeam eu. O să fie o problemă banul. Na. 2000, da. Nu, e mult pentru momentul de față, e mult. Știți pe cine iau? Pe Jorza. Da. Așa e și bănățean ăsta. E tânăr. E bun Amir Jorza aici. Este perfect Amir Jorza. Și mai vrea la semnătură și este mai mult decât perfect. Acum să mai luăm pe, să ștergem din ăștia care nu erau bonusuri așa pe aici. Sorescu rămâne în continuare, parcă îmi face cu ochiul. Uite pe ăsta, dacă semnez cu el, îl iau și îl dau schimb cu Mediop.
Mediop a fost la Ripensia Timișoara și a dat foarte multe goluri. Băi, ești prost? Păi eu îți dau un jucător și tu vrei... El pe Plojna. Bă, ce mă încurc. Ah, golul nu așa. Bine că n-a vrut. Nu-i doar pe aia că sunt buni. Te-l dau pe casa a doua. Și încă 90 de mii. Mamă, proști sunt bă ăștia de la Argeș. Păi nu-ți dau mă bani pe el. Să fiu al dracu dacă îți dau bani pe el. Uite, îți dau un portar. Hai că pierdem timpul cu tine. Marș atunci de aici. Ia să vedem așa cum arată echipa. Îl găsim noi și pe ăla cu să-i dăm. Băgăm aici pe Amir Jorza. Și pe Năstăsie. Și... Da, arată rău așa. Ne-ar mai trebui ceva de bandă să avem la schimb, că în rest nu cred că am avea nevoie. La banda drept. Dacă ne trebuie în banda dreaptă, viteză, pe cine putem noi să luăm de viteză? Sau în stânga, sau în drept? Hai să luăm pe Bârvulescu. Băia bună asta. Păi da, auzi, nu voiam mediop. Eu îl dădeam pe ăsta și ăla. Doamne, ce terminați. Ce terminați ăștia de la Argeșul. Mai vrea 11.000 la 10 goluri. Păi dacă le dai, de ce să nu primești, bă, băiatule, tu bani? Așa, și îl mai căutăm pe Sorescu. Să vedem ce bani o să vrea Mr. Sorescu. Bun, acum hai să jucăm și pe primul amical, că așa este frumos, să vedem ce am adus pe aici. Ia ce numere au luat. George a luat 35, îi dăm 32, cum are și la Rapid. Năstăsie, îi dăm 10.
Cine aveți zici? Radunovici, da, nu. Barbossa. Mai dăm și ceva mai pe aici de... de primii oameni, te dăm 11. Radunovici, îi dăm... Almar. 23. Să vedem ce număr a luat Rus, 27, e bine. Așa, să vedem ce mai dăm din ei. Vânzare. Vânzare. Profil, moțiu, 16. Loan. Bărlovan, 17 ani, vânzare. Șofran merge, Radu merge, ăsta merge, ăsta merge. Coadăl ține, Gașpar, 18 ani. Împrumut. 18 ani, Doru Andrei, vânzare. Gorogan, 17 ani, dăm cu împrumut. Mircea îl ținem. Igne pe vânzare, Casado pe vânzare. Spulber vânzare. Munteanu vânzare. Barbosa. Barbosa Părvulescu. Ia să vedem cât valorează bestia Barbossa, 4 milioane, e bine. Asta ne umple visteria. Am și emoții. Sper să facem puncte, chiar mi-aș dori să merg mult mai departe în turneul ăsta, să putem să putem și noi să facem bani. Iată, jucăm, și că dăm pe altenișeanu, dar n-are cum să jucăm aici, clar, că suntem în turneu, dar noi jucăm, nu contează. Unde e important e să câștigăm. Ia uite-l pe ăla ce soare, zici că e armăsor. Mera. Hedic. Amir Jorza până la Barbossa. Barbossa acum o fentă bună și pasează lui Accente. Accente este greu, e Accente, dar trece de un jucător. Acum vine cu o bombă. Gol! Timișoara, Mircea Accente, minutul 8. Timișoara.
Ivanovic blochează balonul. Dan Alexa în fața unei provocări de a promova cu echipa unde a făcut poate cea mai mare performanță. George greșește pasa, însă mingea ajunge cu noroc tot la el acum. Pasă pentru Mircea. Accente, îl găsește pe Giorza, mai departe Giorza pentru Răstăsie. 2-0. Anastasie marchează la debutul în tricourile. Tricoul tot al violet. Cum a venit de la FC Argeș, a venit și aici și a venit bine. Aici a venit în calitate de vedetă, acolo era rezervă. Și dă înainte. Hughi. Foarte bine, Jurj, însă pasta lasă de dorit. S-a marcat Davies. Meci puternic, 2-1 în 26 de minute. Nu greșim aiure aici. Chiar facem greșeli care n-au rostul. Cioinac mai departe. Pasă și mai bun. Haide că jucăm ca la handbal. Acu cere Ivanovic că este liber și putem să scăpăm. Și scăpăm pe contraatac. Ivanovicul la firul ierbii pe lângă poartă. Incredibil. Iată-l pe Dan Alexa, moare de nervi. Și este de înțeles. Ai dat-o în trei, dracu. Nu știu cum dracu te-ai uitat la aia. Suntem băgați în poartă aici. Hai mă, nu cred mă. Nu cred că am putut să dea așa ceva. A fost contact. Intervenția lui Scutaru de 2 bani. Nu mi-a plăcut Davis ăsta. Și apără Friedrich. Perfect. Bravo, bă, băiatule, bă, ne-ai salvat că ne căcasem pe noi. Iar acum Năstăsie scapă de carul nostru. Năstăsie la balon. Năstăsie așteaptă o pasă la Codrea. Și o ratare imensă a lui Codrea. Nu știu de ce ridică mâna. Că nu e de vină nimeni. Pentru șutul ăsta. Absolut nimeni nu e de vină, bă, băiatule. Codrea. Năstăsie a cerut-o marea și a primit-o. Era oricum, era ratare. Stai liniștit, nu te... O te agita că o ratasi. Austriecii începe să lase garda jos. Năstăsie la balon acum. Mamă, ce pasă bună pentru Barbosa, dar și acesta este găsit în offside.
Era olha. Taru, ecce repara greșeala. Giorza, Giorza, cum o cere accente, accente, scuze. Încă o dată, scutarul este la înălțime. Giorza, Giorza, dacă mai greșește și cu pasa, n-a mai greșit, l-a găsit bine pe Mane. Mane la balon, Mane, Mane. A călcat pe minge, nu știu ce a făcut. Mamă, mamă, cred că are nota 10 și merită nota 10 la cum a apărat Hridrik astăzi. Păi și offside nu știm să dăm? Cum mă, nu? Bă, tu ești sănătos la cap terminatului. Ce câștigăm? Primul meci îl câștigăm, dar avem, să știți că avem meciuri grele aici. Meciuri foarte grele. Însă câștigăm 3 puncte, ceea ce contează în ecuația calificării. Nici nu vreau să văd notele, doar atât. Friedrich și Jurș a jucat bine, Giorza foarte bine. Anastasia Xente Barbosa. Așa, așa, așa. Da, dacă vrem să vedem pe ăsta de a juca la ei. Unde este Davis? Trebuie să-l căutăm. G. Davis. Să vedem ce ne spune despre el. Capitanul. Băi, ești nebun, ăsta vrea să fie și capitan, că e cam de vreme, tată. Stai ușor. Ai venit tu pe mera ce dracu mai face dacă tu ești capitan. Nebunule. Deci am să căutăm Davis. E cu G. Asta e singur. Apoi asta e 23 de ani. Joacă pe toate posturile Sierra Leone. Să vedem ce zice de el scouting-ul. În 12 zile avem timp. Bă, a mers bine, ce să zic. Primul meci a fost bun. Acum vom avea cu altă echipă din Austria, cu Tirol. La fel și ea este o echipă bună. Și apoi ultimul meci cu Accrington va fi un meci ușor, cu siguranță. Sper că o să vă placă noua carieră, să fie cât de cât în regulă și să facem din Timișoara o echipă cum era odată cu Gigel Bucur, cu Dan Alexa, cu Ianis Zicu și Preșan, cine mai erau. Atunci, la revedere!